Vom rezolva în continuare o problemă de geometrie în spațiu destinată elevilor de clasa 8-a. Problema este legată de proiecții ortogonale pe un plan și anume unghiul dintre o dreaptă și un plan. Să vedem problema. Așa cum se vede în figura alăturată, avem un plan alfa, un triunghi dreptunghic ABC cu unghiul drept BAC de 90 de grade și știm, lungimea ipotenuzei BC este egală cu 12 radical din 6, cateta AB 12 radical din 2 și unghiul ABA', unghiul făcut de dreapta AB cu planul alfa de 45 de grade. Ni se cere la punctul A mic să aflăm unghiul format de dreapta AC cu planul alfa. Unghiul format de o dreaptă cu un plan este unghiul format de acea dreaptă cu proiecția sa în acel plan. În cazul nostru, dacă AB este dreapta noastră, care intersectează planul alfa în punctul B, unghiul dintre AB și planul alfa va fi ABA', întrucât A' este proiecția punctului A pe planul alfa, iar proiecția dreptei AB pe planul alfa este A'B. Triunghiul ABA' este dreptunghic în A', întrucât A' este perpendicular pe alfa și este perpendicular pe orice dreaptă din acel plan. În cazul nostru, A' este perpendicular pe A'B și pe A'C. Vom afla lungimea segmentului A', întrucât cunoaștem ipotenuza din triunghiul dreptunghic ABA' de 12 radical din 2 și unghiul ABA' de 45 de grade. Avem mai multe variante. Ori putem să arătăm că triunghiul ABA' este isoscel cu cele două unghiuri de 45 de grade sau aplicăm sinus de ABA'. Am ales să aplicăm sinus de ABA'. Sin de ABA' este egal cu AA' supra AB, cateta opusă supra ipotenuză, rezultă sinus de 45 de grade radical din 2 pe 2 este egal cu AA' supra AB, care îl știm că este 12 radical din 2, înlocuind, obținem AA' este egal cu 12 radical din 2 mulțit cu radical din 2 supra 2, obținem 12. AA' este 12. Triunghiul ABC este dreptunghic în A, cunoaștem ipotenuza BC de 12 radical din 6 și cateta AB 12 radical din 2, aplicând teorema lui Pitagora, vom obține AC este egal cu radical din BC pătrat minus AB pătrat, ipotenuza la pătrat minus cateta la pătrat și înlocuind avem radical din 12 radical din 6 la pătrat minus 12 radical din 2 la pătrat, efectuăm calculele, obținem 24. Așa cum am mai spus, triunghiul AA'C este dreptunghic în A', întrucât AA' este perpendicular pe planul alfa și înseamnă că este perpendicular pe orice dreaptă din plan, înseamnă că A' este perpendicular pe A'C, triunghiul AA'C este dreptunghic în A', vom aplica sinus de ACA' și vom afla măsura unghiului ACA'. Am aplicat sinusul, întrucât cunoaștem cateta opusă unghiului ACA' A' de 12 cm și ipotenuza AC de 24 de cm. Aplicând sinus, cateta opusă supra ipotenuză, avem A' supra AC este egal cu 12 supra 24, înseamnă 1 pe 2 după simplificare. Înseamnă că sin de ACA' este 1 pe 2 și acum ne întrebăm, sin de câte grade este egal cu 1 pe 2? Sin de 30 de grade. Rezultă că măsura lui ACA' este 30 de grade. Și astfel am rezolvat punctul A mic. La punctul B mic se cere perimetrul triunghiului A'BC, unde A' este proiecția punctului A pe planul alfa. Deja am folosit acest punct. Pentru a-l afla pe A'C, vom aplica acum cosinus de unghiul pe care l-am aflat la punctul A mic de 30 de grade. Cosinus de 30 de grade este egal cu radical din 3 pe 2 și este egal cu A'C, cateta alăturată supra ipotenuză, este egal cu A'C supra 24. De aici îl scoatem pe A'C ca fiind 24 radical din 3 supra 2 și obținem 12 radical din 3. A'C este egal cu 12 radical din 3. Așa cum am mai spus, triunghiul AA'B este isoscel, rezultă că AA' este egal cu BA', este egal cu 12 cm, întrucât avem măsura lui BA' este egală cu măsura lui ABA' de 45 de grade. Rezultă că AA' este egal ca lungime cu B
A', 12 cm. Și acum nu avem decât să aflăm perimetrul triunghiului pe AC. Pur și simplu adăugăm lungimile laturilor. Adunăm AB cu BC cu AC și obținem 12 plus 12 radical din 3 plus 12 radical din 6. Dacă îl dăm factor comun pe 12, obținem 12 pe lângă 1 plus radical din 3 plus radical din 6 centimetri. Acesta este răspunsul la punctul B. Am rezolvat problema. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și eventual să vă abonați la canalul destinat elevilor pasionați de matematică. Vă mulțumesc!